Acest colac, dacă o fi de grâu curat, să luăm să-l băgăm la noi în sac. Dacă o fi de secară, să nu lăsăm să piară. Dacă o fi de ori, să-l dăm Moș Agos, care a făcut cerul și pământul și pe noi, pe toți, dar rândul. Iar melcul codobel cu șade pe spate bate cu ciocănelele cât poate. De sar fără străbituri și frămături care sunt averea și bogăția omului.